Se spune că infrastructura este coloana vertebrală a unei țări, doar că nu poți lăsa la îndemâna oricui acest efort de a construi drumurile patriei. Trebuie chemați specialiști care utilizează unelte de specialitate. O astfel de unealtă se află acum în dreapta mea. Acest camion Ford nu este foarte curat, din păcate, pentru că are treabă de făcut. Deci sunt mulțumit de dotările care le are mașina. Are retarderi pe ea. Bascularea e ok, bascularea. Basculările sunt ok. Sateliții te ajută foarte mult. Tu plagi la sateliți, punctea 1, punctea 2. Ei, plus are climă pe ea. Climă, deci mulțumit. Cu clima sunt foarte mulțumit. Data viitoare când treceți pe lângă un șantier, gândiți-vă că oamenii ce lucrează acolo sunt la fel de importanți ca uneltele pe care ei le folosesc. Și ce loc mai bun să puteți vedea aceste unelte curate ca lacrima, dacă nu Cefin Trucks, dealer autorizat Ford Trucks.